Permite să declar deschise lucrări ședinții ordinare a Consiliului Județean Neamț, pentru care a fost convocat în conformitate cu prevederile Legii Administrației Publice Locale, numărul 215/2001. La ședința absentează Jora Aurelian, inconștient medical, plecat la o clinică în sănătate, mi-a și spus, Șerban Ciprian și cu Vasiliu Daniel sunt în concediu și întârzie domnul Ignat. Deci, constatând că la ședință sunt prezent 29 de consilieri de țin din total de 33 consilieri în funcție, la care se adaugă președinte interimar, declar ședința ca fiind legal constituit. În conformitate cu prevederile legii 215/2001 a administrației publice locale, supun spre aprobare conținutul procesului verbal al ședinței ordinare desfășurat în data de 29 septembrie 2015. Cine este pentru? Împotrivă și abțineri. Cu 30 de voturi pentru, procesul verbal a fost aprobat. De asemenea, supun spre aprobare conținutul procesului verbal de ședințe extraordinare, al ședinței extraordinare, desfășurate în data de 29 septembrie 2015. Cine este pentru? Împotrivă sau abțineri? 30 de voturi pentru, procesul verbal a fost aprobat. Ordinea de zi propusă pentru această ședință este cea publicată în presă și comunicată și dumneavoastră, astfel încât, cu permisiunea dumneavoastră, nu o să-i mai dau citire. În calitate de inițiator, vă anunț că retrag proiectul scris la punctul 18 a ordinii de zi, respectiv actualizarea programului de transport public județean de persoane prin curse regulate pentru perioada 1.01.2014-30.06.2019. Față de ordinea de zi inițială, propun suplimentarea acesteia cu 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea unei asocieri cu asociația AAA, Centrul Regional de Educație Estetică, în vederea realizării unei acțiuni de interes public județean. Și 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea participării la un curs de formare și dezvoltare profesională. Ce frumos scrie! A domnului Dar Manoliu, vicepreședinte a Consiliului Județean Neamț. De asemenea, propun dezbaterea acestora la punctele 22 și 23, înaintea cel de rectificare a bugetului, încă aceasta să fie renumerotat. Fac precizarea că punctul divers s-a completat cu notă referitoare la campania de informare și conștientizare a publicului în cadrul proiectului Sistemului de Management Integrat al Deșeurilor în Județul Neamț și altul răspunsul Companiei Județene Apa Sel la interpelarea formulată de domnul Andrei Ignat în ședința precedentă. Supun la vot propunerea de suplimentare a ordinii de zi. Cine este pentru? Dacă sunt abțineri sau împotrivă. Cu 30 de voturi pentru, ordinea de zi a fost, suplimentarea a fost aprobată. Supun la vot proiectul ordinii de zi cu renumerotarea și cu noile hotărâri. Cine este pentru proiectul de hotărâri? Dacă sunt împotrivă sau abține. Cu 30 de voturi, ordinea de zi a fost aprobată. Am rog pe doamna secretar, ca de obicei, să facă precizările care se... În conformitate cu legea 393/2004, privind statutul aleșilor locali, consilierii județeni nu pot lua parte la deliberarea și adoptarea de hotărâri dacă au un interes personal și problema supusă dezbatere. În situația în care, pentru proiectele supuse dezbatere și votului de astăzi, aveți dumneavoastră de interes personal, sunteți obligați să-l anunțați în votul dezbaterilor. Nerespectarea acestor prevederi legale atrage nulitatea absolută a hotărârii adoptate. Mulțumesc! Eu mulțumesc și eu. Trecem la primul punct a ordinii de zi. Proiect de hotărâre privind stabilirea creșterii salariilor pentru personal angajat în cadrul instituții și servicii publice de interes județean. Încep prin a vă prezenta un amendament la articolul 1, care vă rog să îmi permit să-l citesc. Se reformulează și va avea următorul conținut. Se aprobă o creștere salarială de 12% a cuantumului brut al salariului de bază, a cuantumului sporului indemnizat și a celorlalte elemente ale sistemului de salarizare care nu fac parte potrivit legii din salariul de bază față de nivelul acordat pentru luna septembrie 2015 pentru personal din cadrul aparatului de specialitate al Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului Neamț, al Centrului de Îngrijiri și Asistență Bozieni, al Centrului de Îngrijiri și Asistență Oșloveni, al Centrului de Recuperare și Reabilitare a Persoanelor cu Handicap Păstrăveni, al Complexului de Servicii pentru Persoane Adulte cu Handicap Roman, al Centrului de Recuperare și Reabilitare Neuropsihotronică Războieni și al Centrului de Îngrijiri și Asistență Târgu Neamț și al Camerei Agricole al Județului Neamț. Acesta este amendamentul, supunem votului. Vă rog. Da, vă rog, dacă sunt persoane, care, colegi care nu participă la vot, să notăm ca atare. Eu supun la vot amendamentul. Cine este pentru?
împotrivă și abținere. Cu 29 de voturi pentru, amendamentul a fost aprobat. Acum supun în Comisia de Cultură și Protecție Socială. Aviz favorabil. Favorabil. Bugetul. Aviz favorabil cu același amendament. Mulțumim. Comisia Juridică. Mulțumesc. Supun la vot proiectul de hotărâre în ansamblu cu amendamentul aprobat. Cine este pentru? Împotrivă sau abține? Cu 29 de voturi pentru, hotărârea a fost adoptată. La punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de ocupare a funcțiilor publice în anul 2016. Vă rog comisiile. Juridicul. Supun la vot dacă nu sunt. Cine este pentru? Împotrivă sau abține? Cu 30 de voturi pentru, hotărârea a fost adoptată. Da. La punctul 3 al ordinii de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea organigramei și a statului de funcție al Spitalului Județean de Urgență Piatra Neamț. Rog comisiile să prezinte la parlament. Cultura și Sănătate. Comisia Buget. Comisia Juridică. Vă mulțumesc. Cine este pentru? Împotrivă sau abțineri? Cu 30 de voturi pentru, proiectul de hotărâre a fost aprobat. La punctul 4. Proiect de hotărâre privind modificarea statului de funcție al Spitalului de Psihiatrie Sfântul Nicolae Neamț, Roma. Pardon, îmi cer scuze. Comisia de Cultură Sănătate. Comisia Buget. Comisia Juridică. Mulțumesc. Supunem vot. Cine este pentru? Împotrivă sau abțineri? Cu 30 de voturi pentru, hotărârea a fost adoptată. Da. Mulțumim, a venit și colegul nostru. La punctul 5. Proiect de hotărâre privind unele măsuri referitoare la organizarea și funcționarea Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului Neamț. Comisia de Cultură, Protecție Socială. Comisia Buget. Aviz favorabil cu precizarea că s-a discutat și s-a luat hotărârea și în proiectul de hotărâre. Da, mulțumim. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă sau abțineri? 31 de voturi pentru. Hotărârea a fost adoptată. Punctul 6. Proiect de hotărâre privind modificarea organigramei și a statului de funcție la aparatul de specialitate al Consiliului Județean Neamț. Comisia Buget. Comisia Juridică. Supune la vot. Cine este pentru? Împotrivă sau abțineri? Cu 31 de voturi pentru, hotărârea a fost adoptată. La punctul 7. Proiect de hotărâre privind modificarea organigramei și a statului de funcție ale aparatului de specialitate al Teatrului Tineretului Piatra Neamț. Comisia Cultură. Comisia Buget. Comisia Juridică. Cine este pentru? Împotrivă sau abțineri? Cu 31 de voturi pentru, hotărârea a fost adoptată. La punctul 8. Proiect de hotărâre privind atribuirea denumirii de Corneliu Dan Borcea, unui săl de spectacol repetiție a Teatrului Tineretului Piatra Neamț. Comisia Cultură. Comisia Juridică. Cine este pentru? Împotrivă sau abțineri, dacă sunt. Cu 31 de voturi pentru, hotărârea a fost adoptată. La punctul 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea scoaterii din funcțiuni și casării a unor mijloace fixe aflate în patrimoniul județului Neamț. Comisia Buget. Administrare patrimoniu. Mulțumesc. Comisia Juridică. Și Servicii. Mulțumim. Cine este pentru? Dacă e cineva împotrivă sau abțineri, dacă sunt. Cu 31 de voturi pentru, hotărârea a fost adoptată. Punctul 10. Proiect de hotărâre privind emiterea unui acord. Comisia de Buget. Comisia Servicii. Comisia Juridică. Comisia Urbanism. Mulțumim. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă sau abțineri? Cu 31 de voturi pentru, hotărârea a fost adoptată. La punctul 11. Proiect de hotărâre privind aprobarea unui protocol de colaborare. Comisia Cultură Protecție Socială. Comisia Juridică.
Mulțumesc. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă sau abțineri? Cu 31 de voturi pentru, hotărârea a fost adoptată. Punctul 12. Proiect de hotărâre privind modificarea hotărârii Consiliului Județean Neamț, numărul 86/2015, privind aprobarea unei asocieri cu orașul Bicaz în vederea realizării unei acțiuni de interes public județean. Comisia Cultură, Protecție Socială. Aviz favorabil. Comisia Buget. Aviz favorabil. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Cine este pentru? Împotrivă sau abțineri? Cu 31 de voturi pentru, hotărârea a fost aprobată. La punctul 13 a ordinii de zi este înscris proiect de hotărâre privind prelungirea numirii temporare a domnului Claudiu Pădure, funcția de conducere de director al Serviciului Public de Administrare Sistemului de Management Integral de Deșeurilor în județul Neamț. Comisiile se prezintă rapoarte. Comisia de Servicii Publice. Bugetul. Comisia Juridică. Știm că este vorba de vot secret, este necesar să, fiindcă e vorba de persoană, să recurgem la vot secret. Eu rog să întocmească buletinul de vot, avem încă 3 hotărâri. Da? 3? Pe aceeași temă, vă prezint procedura pentru toate și atunci trecem după aia la vot. Vă prezint următoarea procedură de vot, prevăzută de regulamentul de organ funcțional Consiliului Județean, care să fie valabil la punctul 14, 15, 16, 17 ale ordinii de zi. Fiecare consilier va primi un buletin de vot pe care sunt trecute numele tuturor candidaților. Intrând în cabină, din lista candidaților vor fi balate printr-o linie orizontală numele tuturor candidaților pe care consilierul nu dorește să îl aleagă. Pe buletin va rămâne nebarat numele candidaților sau după caz al candidatului pe care dorește să îi aleagă. Supun la vot această propunere. Cine este pentru? Împotrivă sau abțineri? Cu 31 de voturi pentru, procedura de vot a fost aprobată. Deci o să treacă la completare și cu permisiunea dumneavoastră vă rog să îmi dați voie să continuăm ordinea de zi ca să putem trece la completarea și celorlalte buletine. La punctul 14. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Județean Neamț în cadrul Consiliilor de Administrație al Unității de Învățământ Special din Județul Neamț în anul școlar 2015-2016. La acest, Comisia de Cultură și Învățământ. Comisia Juridică. Deci la acest punct este necesar desemnarea prin vot secret, care, cu respectarea condițiilor precizate în raport de specialitate, a câte 2 reprezentanți ai Consiliului Județean Neamț în cadrul Consiliului de Administrație al Unității de Învățământ Special. Eu am primit la secretariat, după cum ziceți, am discutat cu formațiunile politice și am primit la secretariat următoarele propuneri. Pentru școala inclusivă Alexandru Roșca, Nicolae Pușcașu și Dan Gabriel Pavă. Pentru incluziune Zivă Roman, Bogdan Onu și Lucian Ioan Pascariu. Centrul școlar pentru educație inclusivă Târgu Neamț, Vasile Nica și Crăciun Verona și Liceul Tehnologic Special Ștefan cel Mare, Radu Tudorel și Adrian Smaran. Dacă mai sunt și alte propuneri. Dacă nu, vă rog să trecem pe buletinele de vot și tot cu permisiunea dumneavoastră să depășim punctul 14 până se întocmesc buletinele și să trecem la punctul 15. La punctul 15 avem proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Județean Neamț în cadrul Comisiei de Evaluare și Asigurare a Calității constituite la nivelul Unității de Învățământ Special din Județul Neamț. Comisia de Cultură. Comisia Juridică. În cadrul acestui proiect, presupune exercitate de asemenea de vot secret, o să fac aceleași nominalizări, fiindcă am discutat înainte pentru punctul 5 și avem așa. Pentru școala inclusivă Roșca, Alexandru Roșca, Piatra Neamț, doamna Arcan. Pentru inclusivă Roman, domnul Manoliu. Pentru inclusivă Târgu Neamț, doamna Arcan și pentru școala specială Târgu Ștefan cel Mare, domnul Manoliu. Dacă mai sunt și alte propuneri. Mulțumim și trecem cu permisiunea la punctul 16, unde proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Județean Neamț în cadrul Comisiei pentru Prevenirea și Combaterea Violenței în Mediul Școlar, constituită la nivelul Unității de Învățământ Special din Județul Neamț. La punctul 16,
Comisia de Cultură, vă rog frumos, punctul de vedere. Și Comisia Juridică. Aceeași nominalizări. La Școala Roșca avem pe doamna Arcan. La Școala Roman pe domnul Manoliu. La Târgu Neamț pe doamna Arcan. Și la Ștefan cel Mare, domnul Manoliu. Am mers pe această idee, am discutat cu dumnealor, că e bine să știi când fac și analiza respectivă, să știi și problemele care sunt aici. Dacă mai sunt și alte propuneri, dacă nu, rugăminte, treci în buletinile voți și să mai parcurgem o etapă. La punctul 17. La punctul 17 a ordinii este scris proiect de hotărâri privind desemnarea unui reprezentant al Consiliului Județean Neamț în cadrul Comitetului Local de Dezvoltare a Partenerilor Sociali din Județul Neamț. Rog Comisia să facă Comisia Cultură. Comisia Juridică. Am două propuneri pentru titular pe domnul Costache Lupu fiind și din domeniul învățământului și ca supleant pe domnul Murariu Vasile. V-am spus că sunteți reprezentativ. Da. Dacă mai sunt și alte propuneri. Dacă nu, rugămintea e să fie trecut pe buletinile de vot și cu permisiunea dumneavoastră până sunt gata buletinile de vot, să trecem la punctul 18. Proiect de hotărâri privind validarea unei persoane ca membru a autorității teritoriale de ordine publică. Invit Comisia Juridică să prezinte raportul de avizare. Aviz favorabil. Cine este pentru? Împotrivă sau abțineri? Cu 31 de voturi pentru, hotărârea a fost aprobată. Proiect de hotărâri privind aprobarea execuției bugetare la 31 septembrie 2015. Comisia Buget. Care e? Comisia Juridică. Supun la vot. Cine este pentru? Împotrivă sau abține? Cu 31 de voturi, proiectul de hotărâre a fost aprobat. La punctul 20 a ordinii de zi este înscris proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii unui protocol de colaborare în vederea implementării proiectului Sistem Informatic Integrat pentru gestionarea activității și serviciilor de administrație publică la nivelul regiunii Nord din județul Neamț. Comisia Servicii Publice. Aviz favorabil. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Cine este pentru? Obține sau împotrivă? Cu 31 de voturi pentru, hotărârea a fost aprobată. Proiect de hotărâri, la punctul 21. Proiect de hotărâri privind modificarea hotărârii Consiliului Județean Neamț privind aprobarea unei asocieri cu comuna Alexandru cel Bun, în vederea realizării lucrări de interes public județean. Comisia Cultură. Aviz favorabil. Comisia Buget. Aviz favorabil. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Cine este pentru? Împotrivă sau abține? Cu 31 de voturi pentru, hotărârea a fost aprobată. Punctul 22. Proiect de hotărâre privind aprobarea unei asocieri cu asociația AAA Centrul Regional de Educație Estetică în vederea realizării unei acțiuni de interes public județean. Comisia Buget. Comisia Cultură. Comisia Juridică. După ce îi puneți denumiri din astea ca să fiți primi în alfabet, la alfabet, că nu mai poți pui cu patru de ea, chiar ar fi prea mult. Da. Cine este juridica? Tot cu o singură, da? Cine este pentru? Împotrivă și abțineri. Când am spus că după ce puneți așa, mă refer la cei de la cultură, bineînțeles. Da. La 23. Proiect de hotărâre privind aprobarea participării la un curs de formare și dezvoltare profesională a domnului Dan Manoliu, vicepreședinte al Consiliului Județean Neamț. Comisia Buget. Aviz favorabil cu o singură abținere. Comisia Juridică. Se mai gândește. L-a scos în coș, la dosar. Nu ai grijă. Trebuie să faci și lucrare cu acolo. Aici scrie. Cine este pentru? Împotrivă sau abținere? Cu 31 de voturi pentru, hotărârea a fost adoptată. Vă întoarceți de la curs? Eu cred că vă întoarceți. Votează lumea cu atât de zicea să gândesc că vă întoarceți. E prea mult. E prea mult. Chiar în unanimitate. Dar se duce tot pe unde e. Eu știu. Se iau trimite.
Domnule, dumneavoastră trebuie distribuit. Dumneavoastră a făcut asemenea cursuri, n-am făcut. Da, domnul Colonel, poate ai nevoie de un vot pentru cine. Da. În 20, la punctul 24, proiect de hotărâre privind executarea bugetului județul Neamț pe anul 2015. Comisia Buget. Cu toate modificările care s-au făcut. Da, da. Deci, să spune, doamna Țăc, să reamintesc că s-a transmis prin poștă electronică a doua variantă a proiectului de hotărâre care a fost. Da. Avem o neparticipare la vot și Comisia Juridică. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă sau abținere? Cu 30 de vot. Da, cu 30 de vot. Am rugăminte, dacă sunt gata buletinele, intrăm pe diverse, întâi să votăm și după aia sunt câteva puncte la diverse care trebuie chiar discutate și analizate. Deci, estimați colegi, haideți că o să rugăm pe domnul Pușcașu, începem cu punctul 13, e vorba de proiectul cu Claudiu Pădure. Punctul 13, rezultatul votului. Domnul Pușcașu, vă rog, frumos, cartea de președinte. Iar va să fie. Proces de dată de rezultate de votul exprimat pentru prăbucirea de incorporare a domnului Claudiu Pădure în funcția de conducere de director al Serviciului Public de Administrare a Sistemului de Management Integrat al Sistemului de Finanță. În conformitate cu prevederile legii numărul 215/2001 a administrației publice locale, republicată, cu modificări și completări ulterioare, Comisia de Validare, aleasă prin hotărârea Consiliului Special numărul 68/27/2012, modificări și completări ulterioare, s-a întâlnit în ședință astăzi, 29 octombrie 2015, pentru a verifica rezultatele votului exprimate în prelungirea numirii temporare a domnului Claudiu Pădure, în funcția de conducere de director al Serviciului Public de Administrare a Sistemului de Management Integrat al Deșeurilor Județene. După deschiderea urnei și numărarea biletelor de vot, s-au constatat următoare. Au fost 31 voturi exprimate, 31 voturi sunt valabile, nu s-au înregistrat voturi nul. S-au obținut următoarele rezultate. Claudiu Pădure, 31 de voturi pentru. Niciun vot împotrivă. Având drept criteriul cel mai mare număr de voturi obținute la totala majoritatea consilierilor în funcție, Comisia de Validare propune prelungirea numirii temporare în funcție de conducere de director al Serviciului Public de Administrare a Sistemului de Management Integrat al Deșeurilor Județene a domnului Claudiu Pădure, semnat în numele Comisiei de Validare. Mulțumim, domnule președinte. Supun la vot proiectul de hotărâre în ansamblu. Cine este pentru? Dacă sunt voturi împotrivă sau abțineri? Cu 30 de voturi pentru, proiectul de hotărâre a fost aprobat. Trecem la punctul 14. E vorba de propuneri, câte două propuneri pentru școlile speciale. Centrul școlar Roșca, Roman, Târgu Neamț și Ștefan cel Mare. Deci, proces de dată de rezultatele votului exprimat pentru desemnarea de reprezentanților Consiliului Județean Neamț în cadrul Consiliului de Administrație a Unităților de Învățământ Special de Județul Neamț în anul școlar 2015-2016. În conformitate cu prevederile legii numărul 215/2001 a Administrației Publice Locale, Republicată, cu modificări și completări ulterioare, Comisia de Validare aleasă prin hotărârea Consiliului Județean Neamț numărul 68/27-2012 și cu modificări și completări ulterioare s-a întrunit în ședința astăzi, 29 octombrie 2015, pentru a verifica rezultatele votului exprimat pentru desemnarea reprezentanților Consiliului Județean Neamț în cadrul Consiliului de Administrație al Unității de Învățământ Special de Județul Neamț. Au fost propuși în scris și în de vot. Pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Alexandru Roșca Piatra Neamț, Nicolae Pușcașu Dan Gabriel Bal. Pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Roman, Bogdan Gor, Lucian Ivan Pascaricu. Pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Târgu Neamț, Vasile Nica, Verona Crăciun. Pentru Liceul Tehnologic Special Ștefan cel Mare, Radu Tudorel, Adrian Smaran. După deschiderea urnei și numărarea buletinilor de vot, s-au constatat următoarele. Au fost 31 de voturi exprimate, 31 voturi sunt valabile, nu s-au înregistrat voturi nul. S-au înregistrat următoarele rezultate. Pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Alexandru Roșca Piatra Neamț, Nicolae Pușcașu 29 voturi, Dan Gabriel Pavel 28 de voturi.
Pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Roma, Bogdan Onu, 27 voturi, Lucian Ion Fascareu, 29 de voturi. Pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Târgu Neamț, Vasile Nica, 28 de voturi, Verona Crăciun, 29 de voturi. Pentru Liceul Tehnologic Special Ștefan cel Mare, Radu Tudorel, 29 voturi, Adrian Smarandi, 29 voturi. Având drept criteriul cel mai mare număr de voturi, Comisia de Validare propune desemnarea domnului Nicolae Pușcașu și domnului Gabriel, Dan Gabriel Pavel, ca reprezentanți ai Consiliului Județean Neamț în cadrul Consiliului de Administrație a Centrului Școlar pentru Educație Inclusivă Alexandru Roșca, Piatra Neamț, domnului Bogdan Orbu și domnului Lucian Pascariu, ca reprezentanți ai Consiliului Județean Neamț în cadrul Consiliului de Administrație al Centrului Școlar pentru Educație Inclusivă Roma, domnului Vasile Nica și doamnei Verona Crăciun, ca reprezentanți ai Consiliului Județean Neamț în cadrul Consiliului de Administrație al Centrului Școlar pentru Educație Inclusivă Târgu Neamț, domnului Radu Tudorel și domnului Adrian Smarandi, ca reprezentanți ai Consiliului Județean Neamț în cadrul Consiliului de Administrație al Celului Tehnologic Ștefan cel Mare. Semnează comisia de validare. Mulțumesc foarte mult, domnule președinte. Supun la vot proiectul de hotărâre în ansamblu. Cine este pentru? Împotrivă sau abține? Cu 30 de voturi pentru, hotărârea a fost adoptată. La punctul 15, vă rog frumos, în legătură tot cu comisia de evaluare. Care are prioritate? Violența sau calitatea? Evaluarea, că e 15. Proces de bat privind rezultatele votului exprimat pentru desemnarea reprezentanților Consiliului Județean Neamț în cadrul comisiilor de evaluare și asigurarea calității constituite la nivelul unităților de învățământ special din județul Neamț. În conformitate cu prevederile legii nr. 215/2001 a administrației publice locale republicate, modificările și completările ulterioare, comisia de validare aleasă prin hotărârea Consiliului Județean Neamț nr. 68/27/2012, cu modificări și completări ulterioare, s-a întâlnit în ședința astăzi, 29 octombrie 2015, pentru a verifica rezultatul votului exprimat pentru desemnarea reprezentanților Consiliului Județean Neamț în cadrul Comisiei de Evaluare și Asigurare a Calității Constituite la nivelul Unității de Învățământ Special din județul Neamț. Au fost propuși și înscriși pe buletinele de vot pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Alexandru Roșca, Piatra Neamț, Emilia Arcan, pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Roma, Dan Manolin, pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Târgu Neamț, Emilia Arcan, pentru Liceul Tehnologic Ștefan cel Mare, Dan Manolin. După deschiderea urnei și numărarea buletinilor de vot, s-au constatat următoare. Au fost 31 voturi estimate, 31 voturi sunt valabile, nu s-au înregistrat voturi anulate. S-au obținut următoarele rezultate. Pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Alexandru Roșca, Piatra Neamț, Emilia Arcan, 29 voturi. Pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Roman, Dan Manoliu, 29 voturi. Pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Târgu Neamț, Emilia Arcan, 29 voturi. Pentru Liceul Tehnologic Special Ștefan cel Mare, Dan Manoliu, 29 voturi. Având drept criterii cel mai mare număr de voturi, Comisia de Validare propune desemnare. Doamne Arcan, Emilia Arcan, ca reprezentant al Consiliului Județean Neamț, în cadrul Comisiei de Evaluare a Calității Constituite la nivelul Centrului Școlar pentru Educație Inclusivă Alexandru Roșca, Piatra Neamț, domnului Dan Manoliu, ca reprezentant al Consiliului Județean Neamț, în cadrul Comisiei de Evaluare a Calității Constituite la nivelul Centrului Școlar pentru Educație Inclusivă Roman, doamne Emilia Arcan, ca reprezentant al Consiliului Județean Neamț, în cadrul Comisiei de Evaluare a Calității Constituite la nivelul Centrului Școlar pentru Educație Inclusivă Târgu Neamț, domnului Dan Manoliu, ca reprezentant al Consiliului Județean Neamț, în cadrul Comisiei de Evaluare a Calității Constituite la nivelul Liceului Tehnologic Special Ștefan cel Mare. Mulțumesc, domnule președinte! Mulțumesc mult. Vă rog să supunem la vot acum. Cine este pentru? Împotrivă sau abțineri? Cu 30 de voturi pentru, hotărârea a fost adoptată. Punctul 16 e cu proces de bat privind rezultatele votului exprimate pentru desemnarea reprezentanților Consiliului Județean Neamț în cadrul Comisiei pentru Prevenirea și Combaterea Violenței în mediul școlar constituite la nivelul Unităților de Învățământ Special din județul Neamț. În conformitate cu prevederile legii nr. 215/2001 a administrației publice locale republicată, cu modificări și completări ulterioare, comisia de validare, aleasă prin hotărârea Consiliului Județean Neamț nr. 68/27/2012,
cu modificări și completări legale, s-a întrunit în ședința 29 octombrie 2015 pentru a verifica rezultatele votului final pentru desemnare prezentat Consiliul Județean Neamț în cadrul Comisiei pentru Prevenirea și Combaterea Violenței în mediul școlar, constituite la nivelul unităților de votare special din Județul Neamț. Au fost propuși și înscriși pe buletinele de vot. Pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Alexandru Roșca, Piatra Neamț, Emilia Arcan. Pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Roman, Dan Manoliu. Pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Târgu Neamț, Emilia Arcan. Pentru Liceul Tehnologic Special Ștefan cel Mare, Dan Manoliu. După deschiderea și numărarea buletinelor de vot, s-au constatat următoare. Au fost 31 voturi filmate, 31 voturi sunt valabile, nu s-au înregistrat voturi nu. S-au obținut următoarele rezultate. Pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Alexandru Roșca, Piatra Neamț, Emilia Arcan, 29 de voturi. Pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Roma, Dan Manoliu, 29 de voturi. Pentru Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Târgu Neamț, Emilia Arcan, 29 voturi. Pentru Liceul Tehnologic Special Ștefan cel Mare, Dan Manoliu, 29 de voturi. Având drept criteriu cel mai mare număr de voturi comisia de validare, propune desemnarea doamnei Emilia Arcan, ca reprezentant al Consiliului Județean Neamț, în cadrul Comisiei pentru Prevenirea și Combaterea Violenței în mediul școlar, constituite la nivelul Centrului Școlar pentru Educație Inclusivă Alexandru Roșca, Piatra Neamț, domnului Manoliu Dan, ca reprezentant al Consiliului Județean Neamț, în cadrul Comisiei pentru Prevenirea și Combaterea Violenței în mediul școlar, constituite la nivelul Centrului Școlar pentru Educație Inclusivă Roma, doamna Emilia Arcan, ca reprezentant al Consiliului Județean Neamț, în cadrul Comisiei pentru Prevenirea și Combaterea Violenței în mediul școlar, constituite la nivelul Centrului Școlar pentru Educație Inclusivă Târgu Neamț, și domnului Dan Manoliu, ca reprezentant al Consiliului Județean Neamț, în cadrul Comisiei pentru Prevenirea și Combaterea Violenței în mediul școlar, constituite la nivelul Liceului Tehnologic Special Ștefan cel Mare, semnată în membrii Comisiei de Validare. Mulțumesc, domnule președinte. Supun la vot hotărârea în ansamblu. Cine este pentru? Abține sau vot împotrivă, cu 30 de voturi pentru, hotărârea a fost adoptată. Mai avem una... Proces verbal privind rezultatele votului exprimat pentru desemnarea unui reprezentant al Consiliului Județean Neamț în cadrul Comitetului Local de Dezvoltare a Parteneriatului Social de Județul Neamț. În conformitate cu prevederile legii nr. 25/2001 a Administrației Publice Locale Republicată, cu modificările și completările ulterioare, Comisia de Validare aleasă prin hotărârea Consiliului Județean Neamț nr. 68/27/2012, cu modificări și completări ulterioare, s-a întrunit în ședința astăzi, 29 octombrie 2015, pentru a verifica rezultatele votului exprimat pentru desemnarea unui reprezentant al Consiliului Județean Neamț în cadrul Comitetului Local de Dezvoltare a Parteneriatului Social din Județul Neamț. Au fost propuși și înscriși pe buletine de vot. Pentru titular, Costache Lupu. Pentru suplean, Vasile Muralie. După deschiderea urnei și numărarea buletinelor de vot, s-au constatat următoare. Au fost 31 voturi exprimate, 31 voturi sunt valabile, nu se înregistrează voturile anulate. S-au obținut următoarele rezultate. Costache Lucru, 30 de voturi. Pentru suplean, Vasile Muraliu, 29 voturi. Având drept criteriu cel mai mare număr de voturi obținute la totala majoritate a consilierilor în funcție, Comisia de Validare propune desemnat domnului Costache Lucru, ca reprezentant titular, și domnului Vasile Muraliu, ca reprezentant suplean de platul Comitetului Local de Dezvoltare a Parteneriatului Social de Județul Neamț, semnează Comisia de Validare și nu ar dori să încheie, domnul președinte, o singură rugăminte. Am zis că nu doresc să încheie procesul de acolo. Cu o singură rugăminte. Am încheiat, au semnat membrii comisiei, dar mai am o rugăminte. Poate găsim o soluție și repunem pe rol sistemul informatic în cadrul ședinței. Este greu să ne audă. Am înțeles. Poate mă dar microfoanele, dacă nu putem. S-au cheltuit niște bani și este păcat. Mai ales că am aprobat programul acela investițional de informatizare a județului și ai păcat să informatizare. Mulțumesc și eu. Supun la vot. Cine este pentru? Domnul Pascariu. Deci, cu 30 de voturi pentru, hotărârea a fost aprobată. Stimați colegi, la diverse. Avem, după cum știți, câteva puncte la diverse. Nu le mai repet. Informare privind... Haideți să o citesc totul. La Sărbătoarea Națională vin orașul Orchei, Republica Moldova. O să am și un punct de vedere aici, referitor la acest punct. După aceea, raportul privind situația copilului părinților unității sanitare, pentru care nu s-au stabilit identitatea și a gravidului cu risc social.
Notă referitoare la campania de informare, conștientizare în cadrul proiectului Sistem de Management Integral de Șor Județul Neamț, răspunsul compania APASER și dacă mai considerați dumneavoastră că este ceva de discutat, vă rog. Aștept opinii lor de poziție, intervenții pe subiectele de la diverse. Față de cele imputate de o problemă care privește și Avasel, vorba de terenurile care da. Am încercat și am înțeles că am discutat comisia. Da, așa este. Fost așa. Va trebui prin metoda clasică de negociere se pare că nu se vede. Deci, vă întreb un pic. Pentru teren am stabilit așa. În ședința din noiembrie venim cu o hotărâre de Consiliu cu trei puncte. 1. Perimetrele care trebuie cumpărat, că nu avem o hotărâre dată nici până astăzi. 2. Vom stabili scoaterea la... să scoatem la ca o firmă să ne facă evaluarea în zonă, evaluarea terenului. Și 3. Vom stabili dintre noi, dintre consilieri, cine va să stabilim drumul pe care îl urmăm. Ori expropriere pentru interes public, ori negocierea să, în vederea achiziționării acolo unde avem posibilitatea. Roma, nu știu, Târgu Neamț. Vorbesc de Ploiești, știți, din zona respectivă. Nu Târgu. Dar la lacul de aici vom vedea soluția. Deci am stabilit în luna noiembrie intrăm cu această hotărâre, fiindcă trebuie să mergem și la o delimitare foarte clară pe linie cadastrală. Sunt multe discuții și noi mergem să știm exact. Ăsta e perimetrul care ne interesează pe noi, că noi avem de protecție stabilit, știm. Dar trebuie să facem lucruri. Deci în luna noiembrie venim cu această hotărâre care nu există, așa, și după aceea facem următorii pași. Foarte clar, am stabilit câțiva pași care îi facem, ne ținem de ei. Da. Așa nu vom la discuții numai cu cetățenii? Nu, nu. Am demarat, știți, că se lucrează și cu cetățenii. N-au cadastru și poate bine... N-au cadastru, vom face o intervenție și pentru cadastru. Unii sunt pe intrabilanș, alții pe extrabilanș, un teren foarte mic, pe câțiva zeci de ani, o parte din intrabilanș, o parte extrabilanș. Și ca să faci două cadastre, te costă și nici nu iei bani pe ei. Da. Știu problemele și așa trebuie să procedăm. Fiindcă există și o posibilitate de a face cadastru gratuit. Să desfășurăm și cu cadastru, ca să le facă cadastru la timpul. Se pare că există posibilitate de prioritate până să se facă cadastru. Da, știu. Cei aferenți, fiind vorba de o investiție de utilitate publică, nu investiție de existență. Domnule, vă rog. Dori și eu, scurt, nu vreau să iau în picurte. Știu că dumneavoastră țineți foarte multe audiențe, de dimineață până seara, mergeți și în teritoriu. Există, erau tunuri în trecut, să țin audiențe și eu cred că aici trebuie să țin audiențe. O parte din noi poate ținem la sediul de partid sau mergem pe teren, dar sunt multe probleme și poate e bine și un program dumneavoastră să îl mai eliberați. Da. Și unii dintre noi poate chiar trebuie să... Dacă vreți să țineți în sediu, cu mare plăcere vă punem la dispoziție. Există un birou care îl ținem pentru situații de urgență, dacă v-a anunțat, vă stabiliți programul, ne anunțați pe noi, facem cunoscut jos și dacă doriți, vă pune și un coleg la dispoziție, care e un coleg, cineva să vă ajute, dacă considerați, ca să, dacă vreți să țineți în sediu, vă punem la dispoziție. L-am avut tot timpul așa, dar cine a fost interesat și ne-a ridicat problema, pun în spațiu. Deci este birou, știți care este, de situație de urgență, care îl ținem chiar pe scări la intrare și vă putem pune la dispoziție să țineți audiență. Nu e nicio problemă. Ne anunțați să se încadreze în programul Consiliului Județean și ca să fiți și dumneavoastră, să anunțăm să știm că vin oameni pentru dumneavoastră. Da. Da. Eu am... Ați văzut dumneavoastră că ați primit o scrisoare. Deci... Nu mi-a fost nici mie plăcut să o semnez. De a trebui să solicit lucrul acesta, să vă transmit la fiecare. Curtea de conturi a considerat că achizițiile făcute, inclusiv dacă vreți și agendele, nu se încadrează în
lege privind atribuirea de obiecte, cadouri și așa departe. Am trebuit să vă transmit, am vorbit cu firma care ne l-a furnizat, cei care le au nefolosite și le putem returna, deja am adunat vreo 15, vreo 12, 15 bucăți, aveam și în stoc câteva. Eu vă spun ca fapt divers. Eu am achitat trei din astea mape, fiindcă le-am făcut cadou la... Așa mergea protocol, au fost oameni, am transmis în stânga dreapta, a intrat fel de șef de instituție prin birou și ca la sărbătoare, știți? Două le am la mine și le pun acolo, deci și ceilalți o să trebuiască în timp sub o formă sau să recuperăm bani. Nu ne face plăcere, am avut discuții interminabile pe această temă în Curtea de Conturi, nu avem dreptul decât la niște felicitări de să le dăm. Au zis că și agendele sunt în afară, sigur că au fost bine informați, au venit pe această temă. Valoarea am notat aici totală de vreo 16.000 și ceva, cu ce spun ei că avem și niște beneficii nerealizate. Mă rog, interpretează la modul ăsta, adică dacă nu foloseam hârlețul să producem mapele, îl foloseam pentru ca să pânșant. Și asta a fost beneficiul nerealizat. 2018. Deci 16.747 le-au considerat dumnealor pierdere, au făcut să recuperăm prejudiciu cauzat de livrare cu titlul gratuitor bunului estimate la nespus valoare. Și nu-i situația, nu-i plăcută, nu e elegantă, dar asta e situația, nu avem ce face. Adică banii se impută. Foarte scurt. Adică, știți că a apărut și pe mass media, asta e situația. Lumea apare așa, când adun toate astea, dau 16.000. Dacă cineva e dispus, consider că poate suporta suma asta, eu retrag toate respectivele și încerc și scuze. Dacă nu, trebuie să le recuperăm, să le turnăm. Ceea ce putem returna, ce nu, să recuperăm. De la acolo. Deci asta e situația. Domnul președinte, eu mă gândesc că mi s-a pus în mapă cei drept în cursul zilei de ieri și o informare privitoare la cheltuielile cu publicitate la serviciul de deșeuri, mediu și cu toate lucrurile astea. Eu m-am speriat când am văzut valoarea de vreo 2.400.000 de lei și compunerea acelor activități și bunuri. Rămâne bloc, note, pixuri, bannere, o grămadă de lucruri care puteau intra foarte bine și aceste agende, puteau intra foarte bine cu toate o fi intrat, numai că eu am înțeles că contractul este... Asta este ideea, am teme, dacă luăm la cunoștință că s-au cheltuit 2.400.000 pentru propaganda aceasta de deșeuri și constă tot în niște lucruri de natura asta vizibile, tricouri, șerci, nu știu mai ce, sunt de lucruri. O să vină să ne întrebe și iar o să te pui la data, pentru că nouă, din păcate, mi s-au dat cu semnătură. Dacă nu s-a trebuit... Deci, respectiv, atenție! Vă rugăm un pic! Respectiva sumă a fost prinsă în proiectul de finanțare, deci este parte componentă a proiectului și destinația lor e clară, deci e prinsă în proiectul pe fonduri europene. Erau și 100 de mape, puteau intra în proiectul că și noi facem propagandă. Pe fonduri europene, acolo nu... Deci, proiectul respectiv, alocarea s-a făcut în 2011, deci, după cum știți, alocarea s-a făcut în 2011. Problema nu e de mape. Problema e că s-au dat cu titlul gratuit. Scurt pe doi. Nu se încadrează în lege. Eu, cum? Doi pe doi. Da. Deci eu zic așa. E bine că s-a beneficiat, s-a venit cu date concrete pe controlul de anul trecut. Deci mapa lor era plină, nu m-au trecut la aplicare. Bine, între timp, așa a fost destinul. Deci s-a venit bine documentat pe anumite teme. Și o trebuie să ne luptăm cu ele, că suntem în proces pe anumite chestiuni. Deci nu e de mirare că s-a ajuns și la mapă. Deci m-ați înțeles? Asta e tot. Dacă vreți așa, s-a mai dat mapă, nu? Cine la putere?
Ce anume? Da, adică ce vrei sugera? Se pot face abuzul? Se poate face abuzul? De aia zic. Ce? Deci vrea sugera să pot face abuzul? Da, ce legea? Da. Deci, da, nu da, voci. Referitor la informarea cu Republica Moldova, deci reluăm subiectul cu instruirea oamenilor la Nord-Est, pentru cazare, le-am spus și atunci, le găsim noi o soluție locală, la un cămin, la Nord-Estul, le-am spus și atunci, sunt, oricând am rediscutat azi, am avut o delegat în Olanda și cu domnul director telefonic și după aia la fața lor, că oricând îți dispus să-i primească, să-i întrească, să-i primească, inclusiv cu camera de comerț, le asigură un cadru ca să poată intra în pregătirile acestea pentru accesarea de fonduri europene. Și e foarte bine că s-a reluat problema. Eu sper să vină din 1 decembrie să ne țină să vină la noi și după aceea, sigur, și poate le întoarce noi o vizită. Dacă ei sunt de acord, în primăvară... În martie, atunci... În martie, înainte de încheierea, să zic, poate și a mandatul. Că ei mai au timp după aceea să revină la chemarea viitoare administrație. Dacă dumneavoastră mai aveți probleme, da. Dacă nu, eu declar ședința închisă. Vă mulțumesc pentru participare.